Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul meu. Astăzi facem exact după cum am scris în titlu, facem niște prezentări a unor produse pe care voi să le folosiți pe timp de război și pe care toată lumea ar trebui să le folosească în timp de urgență, în situații din astea de urgență. Probabil că mulți dintre voi vă gândiți că dacă vine o pandemie sau vine războiul, mă duc tati și mi-au carne, bag carne în mine, mi-au niște pulpe cu mici, cu nu știu ce, dar după 2 zile se vor strica în cazul în care se va lua curentul, nu o să ai unde să le depozitezi. Asta ca să nu zic că în cazul în care, Doamne ferește, deci zic Doamne ferește, vine un război sau vine din nou o pandemie din aia nașpa, e rău de tot, dar zic Doamne ferește în cazul unui război, pentru că aia e cel mai rău lucru. Și atunci, să zicem, dacă blocurile sunt bombardate, evident că tu nu o să stai în pace, ai să te uiți la televizor și o să fii printr-un subsol, morții lui, habar n-am, sau pe undeva, nu știu, printr-o pivniță și să te ascunzi acolo, sigur n-ai să ai frigider, adică hai să-ți iei ceva într-o pungă și aia e. Doar mă gândesc că nu o să riști să te duci la vreo alimentară, că cu toate că au existat războaie și există, oamenii se comportă gen normal, dar riscă oarecum, adică magazinele nu se închid, dar ideea e că te duci, bă, dar nu știi dacă te întorci. Hai nașpa. Deci eu vă prezint ceea ce se poate lua în situații de urgență. Mă rog, nu vă gândiți că e o delicatesă și probabil că pentru mulți din voi astea nu sunt cine știe ce wow, într-adevăr, dar sunt foarte eficiente și chiar ajută în situații de urgență. Nu uitați, dacă vă place și acest episod, să vă abonați la canalul meu, să dați un like, să-l distribuiți mai departe prietenilor pe rețelele de socializare. Nu uitați, cu voi este Nicola și stați alături până la sfârșit, vă rog eu. Este foarte important pentru mine, da? Ok. O să vă arăt câteva tipuri de produse pe care le am eu aici. Bineînțeles, n-am făcut provizii cât pentru un bunker, vă dați seama, dar cam asta e una din ele, este fasole, gata preparată, la fasole bio, așa cum scrie la conservă. Au termen foarte mare, deci nu expiră imediat, durează până expiră. Uite, sunt prospectele. Și este sigilată, să vedem, cum lipi pe asta, și pe asta la fel. Aceasta este alt sortiment, asta nu este bio, dar e tot de la aceeași gamă de produs. Așa, asta este fasolea, deci e vid. E închis, nu pătrunde aer, nu nimica și nu trebuie ținut la rece. Deci poți să o ții normal oriunde. Ok. Dăm deoparte. Mierea. Ăsta este desertul pe timp de război, pe timp de pandemie, pe timp de foamete. Este singurul aliment, să zic așa, dulce, deci care va ține locul ciocolatei, tortului în vremurile grele și care există dintotdeauna, da, de când cu regii, e mierea. După cum știți și din istorie, când li se tăiau capetele marilor conducători pentru a fi duse în fața sultanilor în Imperiul Otoman, de obicei aveau procedura asta, se punea capul în miere. De ce se punea în miere? Pentru că se păstra deci nu începea să se descompună, se păstra în aceeași formă. Deci asta deduce că mierea nu se strică, da? Eventual, după mult timp, mierea ia o formă așa zaharată, deci de cristal, se întărește. Deci nu mai e în forma asta că poți să o miști stânga-dreapta și să facă bula aia, să facă val. Deci efectiv se transformă într-un cristal, dar tot o poți mânca. Deci mierea este esențială pentru astfel de vremuri, deci în vremuri grele. Ok? Atunci, mâncare.
mâncare din asta instantă. Bine, aici îți recomandă să pui un piept de pui, dar să zic, punem așa situația fiind vremuri grele, să zicem că e o izolare din aia totală, nu mai găsești nici alimente, deci e foarte greu să mai găsești cărnuri și nu știu, sau e bombardament, punem război, că e război, suntem în stare de urgență, de exemplu. Nu ai nevoie de carne, poți să pui și altceva ce găsești, legume sau, eu știu, poți să le mănânci goale dacă ai un sos rătăcit pe acolo sau pui sare pe ele sau efectiv pun mai multă apă, dacă îi până la urma urmei pun mai multă apă și mănânc ca pe supă. Deși nu e supă, e altceva, dar asta e situația. Deci la fel un aliment foarte, foarte bun și iar are termen destul de ok. Bine, acum să vă mai zic o chestie, toate alimentele pe care le puteți vedea aici, deci cum să zic eu, nu țin neapărat de termenul afișat. Deci ele, chiar și după ce expiră, se pot consuma. Vă zic asta 100%, eu am încercat. Așa că, nu mi s-a întâmplat nimica, deci e ok. Ok. Iar asta este supa. Deci astea sunt făcuți și predestinați pentru supă. Sunt tăiței. Aici avem două sortimente diferite. Curry Taste Curry. Beef Taste Rind. Da, dar sunt din aceeași gamă, sunt de la Knorr, sunt supe preparate instant și la fel au un termen foarte ok, adică nu expiră imediat după câteva luni, durează aproape un an și chiar și după ce expiră, repet, se pot consuma. Atunci am la fel o mâncare care se prepară doar cu apă și se consumă exact așa, deci chiar așa și arată după ce faci rețeta, deci după ce respecti tot ceea ce trebuie. Au un fel de carne, nu știu cum să zic eu, înăuntru și tot, dar la fel au un termen foarte mare, adică nu expiră imediat, iar pe spate se vede aici, dacă pun așa, se vede modul de preparare. Deci pui apă, fierbi, pui produsul și amesteci și e gata. Și au și un număr și aici este data, după cum vedeți, în care, deci termenul. Ok, la fel, după ce expiră încă se pot mânca, deci dacă este vreo situație de urgență, un război, e super și la fel au și proteine, au două proteine, nu au legume și carne, de aia este two protein. Deci, ok, vedem și pe astea de o parte. Avem macaroane, să zic așa, deci da, macaroane, paste, cum vreți voi să le spuneți, macaroane le spun eu. Sunt foarte bune, credeți-mă, au și ele o sursă de proteină, chiar dacă mulți ignoră chestia asta. Și vă spun de ce, pentru că macaroanele sunt făcute cu ou, deci pastele sunt făcute cu ou, așa că automat au proteină și sunt o mâncare foarte ok pe timp de criză, mai ales că, se umflă, cum ar veni, și dacă după ce mănânci o porție zdravănă de macaroane, dacă mai bei și apă, țin stomacului de foame și la fel durează foarte mult, astea nu se strică și le poți ține la uscat. Deci asta e faza, hrana pe care vi-o prezint eu aici, repet, nu necesită frig, deci e foarte bine conservată, chiar și după ce se deschide țipla, ele nu se strică atât timp cât sunt ținute într-un mediu uscat. Deci să nu fie apă în jurul lor, să fie un mediu umed, să prindă floare, să facă mucegai. Deci e super ok și sunt indicate în vremuri grele. Mie îmi plac și așa, sincer, mie îmi plac pastele și așa. Atunci trec la condimente, piper boabe, am în rășniță, aici am o rășniță cu piper.
Așa, sigilată tot. Și sare. O sare. Astea două, fraților, dacă le aveți, n-aveți de ce să vă plângeți. Vegeta, să știți că după mult timp se cam, cum să zic eu, se face nașpa. Dar astea durează. Deci astea le uiți în casă, vii peste 10 ani și le găsești, cu toate că ele în magazin au dată de expirare, deci au dată de fabricare și dată de expirare, deci termenul. Dar termenul este obligat de Uniunea Europeană, deci e obligatoriu în Uniunea Europeană să aibă toate produsele din magazin să aibă termen, dar sarea, după cum bine știți, se scoate din mină, se găsește sub formă cristalină, deci mare în piatră, deci este zăcământ natural, se găsește în stâncă, în pământ, mă rog, în apele mării, oceanului și așa mai departe, și sarea nu expiră, adică sarea durează de acum și pentru totdeauna. Iar la fel și piperul, care este foarte uscat și conservat, singurul lucru pe care, deci nu știu să zic așa, singurul lucru pe care îl poate face piperul după mult timp lăsat aici în rășniță este să se sfărâme, adică să nu mai găsim forma asta de boabă, să-l găsim praf, dar tot piper e, adică nu se întâmplă nimic, chiar dacă are termen în magazin și îl găsiți pe rășniță termenul, cum am eu, sau îl găsiți pe plic termenul, el nu expiră. Atunci făina, da, după cum bine știți, făina a fost de când cu Iisus Hristos și înainte de El. Poți să faci orice cu făina, poți să faci pâine, poți să faci, cum îi zice, o prăjitură, un blat, deci orice poți să faci cu făina și este indicat să folosești făina. Toți o foloseau, adică pe timp de război, mă rog, atâta timp cât se poate și permite. Deci, na, despre făină, cred că o cunoașteți toți, știți ce proprietăți are și eficiența ei, pentru că o găsim în viața noastră de zi cu zi, la patiserii, la fiecare colț, la brutării, la orice magazin vreți voi, multinaționale și așa mai departe. Cafea. Asta este cafea din Bosnia, că și scrie Bosanska Kafa. Așa, și cafeaua la fel, ea are un termen de expirare, într-adevăr, după un anumit timp, dacă o ții prea mult, își schimbă un pic gustul și îl modifică, dar nu vă așteptați că dacă o să beți cafea după termenul de expirare o să muriți sau o să vă spargă stomacul sau nici de cum. Deci la fel, cafeaua este foarte bună, ba chiar astea două, deci făina și cu cafeaua, de exemplu dacă vine o criză, e un bombardament, nu putem ieși sau vor din nou să ne bage nu știu câți virus, pur și simplu fac o pogace și ca să îmi țin corpul energizat, iau cafea și o mănânc cu pâine. Exact așa, praful ăsta de cafea, pe eventual îl ud un pic, apun un pic de apă și îl amestec bine, îl fac zațul ăla ca un fel de pastă, îl pun peste pâine și mănânc. Cafeaua este, mulți dintre voi, probabil că nu știți chestia asta, unii știți, sunt sigur de asta, dar să zic 80% din populație mă gândesc că nu își dă seama că o ceașcă de cafea este echivalentul a o linie de cocaină, e ca și când ai trage pe nas, e același efect, ori tragi o linie de praf pe nas, ori bei o cafea, e tot cam efectul ăla, pentru că cafeaua are același efect din moment ce este prelucrată și are cofeina. În ea, cofeina este exact toxina plantei, deci ceea ce elimină planta e un fel de THC-ul, ca să zic așa, ca ceva toxic care îți pulsează, să zic așa, îți pulsează sângele în vene, deci îți grăbește metabolismul, cum să zic eu, inimii, se umflă, se face mai mare, pompează mai repede, deci merge totul mai rapid în organismul tău și practic asta te ține treaz și îți taie pofta de mâncare, mai ales dacă adaugi o linguriță de zahăr. Am uitat chiar să vă, am pus toate astea, dar am uitat să pun zahărul. Bine, zahărul eu mi-l țin așa, pentru că mă enervează când tot bag lingurița în asta și foșnește. Așa că eu zahărul mi-l țin în caserole,
ce prind, care cum prind. Și de exemplu dacă pun 2 lingurițe de zahăr în cafea, într-o ceașcă de cafea, de, să zic așa, o dimensiune de 6 cm, 5-6 cm, sau așa o ceșcuță de cafea și să pun 2 lingurițe de zahăr în ea, e echivalentul a 30-50 de calorii, deci doar în chestia aia, mai ales dacă pun, să zic așa, să pun cafea cu zahăr pe pâine, să fac o pogace. Deci pot foarte repede și foarte bine să combin alimentele. Și pentru că tot v-am prezentat zahărul și zahărul este foarte important, deoarece zahărul este mult mai tare decât cafeaua, îți creează mult mai mare dependență, decât orice drog pe lumea asta, decât orice aliment, zahărul e cel mai periculos, pe locul 2 sarea. De astea două ai nevoie până mori și pe patul de moarte le cauți. Zahărul, mai ales zahărul, deci are, cum să zic eu, are foarte multe calorii. Asta denotă și că dacă, din fitness, și că dacă mănânci dulciuri și așa mai departe, e să te îngrași. Din motiv că ele au zahăr, sunt foarte dulci și zahărul are foarte multe calorii. Așa că zahărul este la fel un aliment foarte bun. Mulți sportivi de performanță folosesc o cană de apă și pun o lingură sau 2 lingurițe de zahăr înăuntru și amestecă. Este foarte bun după un antrenament foarte solicitant pentru masa musculară și este bun și pe timp de nenorocire, așa, de dezastru. Aici din nou am niște paste, e alt sortiment de paste, sunt colezione, nu prea le am eu să mă omor cu italiana asta. Da, super ok, cam așa ar trebui să arate ele după preparare. Uitați, aici sunt ele în forma lor originală, deci aceeași, sunt foarte asemănătoare și la fel, după cum am spus, au foarte multă proteină și sunt ok pentru că conțin ou, conțin făină, mă rog, paste. Sunt foarte bune. Aici am din nou paste și alt tip de paste, după cum v-am spus, eu le folosesc, că-i război, că nu-i război în viața de zi cu zi. Bă, mie îmi plac pastele de când eram mic copil, vă jur, îmi făcea maică-mea spaghete, deci cred că cel puțin de 4 ori pe săptămână la mine nu lipseau. Și să nu zic restul mâncării. Aici îmi plăceau foarte mult, îmi plăceau foarte mult diverse sortimente de mâncăruri, să încerc tot felul de rețete, printre care și pastele. Deci, e super ok. Cam astea ar fi așa în mare parte unele alimente pe care eu le recomand și vă jur că astea sunt cele mai eficiente în situații disperate, pentru că nu ai nevoie de un frigider, nu ai nevoie de nu știu câte cuptoare, dacă ai o oală la tine și dacă ai, ce să zic eu, un chibrit sau o brichetă și o geacă sau orice ce poți să arzi, la ce poți să dai foc, le prepari și mănânci, adică ești super șmecher. Dacă le ai pe astea, deci astea, să vă zic așa sincer, în timpul războiului, deci astea, ești milionar dacă le ai, e super tare.